Hristos a înviat și bun găsit, dragii mei prieteni, la un nou atelier video Spune-mi o poveste pentru suflet. Eu sunt Georgiana și în episodul de astăzi continuăm cu povestea vieții Sfântului Mare Mucenic Gheorghe. Dacă vă mai aduceți bine aminte, spre finalul fragmentului din episodul trecut, Sfântul Gheorghe și-a mărturisit credința în fața împăratului Dioclețian și a celor ce se aflau împreună cu dânsul. Episodul de astăzi va fi puțin trist și emoționant, însă plin de nădejde, credință, dragoste și, nu în ultimul rând, de curaj. Cartea din care voi citi a apărut la editura Mitropolit Iacov Putneanul de la Mănăstirea Putna și face parte din colecția Viețile Sfinților povestite copiilor. Această carte este dedicată Sfântului Mare Mucenic Gheorghe. Ea a fost ilustrată de Astrid Mihaela Mușat și poate fi cumpărată de pe site-ul www.putna.ro. Iar acum să înceapă povestea. Mâniat de cele auzite, împăratul Dioclețian a poruncit ca Sfântul Gheorghe să fie bătut, apoi întemnițat cu o piatră mare așezată pe piept. A doua zi dimineață a fost chemat iarăși de împărat. Era strivit de greutatea pietrei, însă, spre mirarea tuturor, nu a renunțat la credința sa, ba mai mult, l-a mărturisit pe Dumnezeu cu și mai multă râvnă. Văzând toate acestea, Dioclețian a poruncit să se aducă o altă unealtă de tortură, care consta dintr-o roată mare ce se învârtea, iar sub care erau scânduri pline cu fiare, ascuțite, înfipte în ele. Unele dintre acele fiare erau drepte, ca niște cuțite, iar altele erau cârlige încovoiate, cum sunt acelea de la undiță. Pe acea roată a poruncit să lege pe mucenic și, învârtind roata, fiarele ascuțite l-au tăiat pe tot trupul. Sfântul a răbdat și acest chin cu vitejie, rugându-se lui Dumnezeu și fără să mai scoată vreun suspin. Dioclețian, crezând că Sfântul Gheorghe a murit, s-a bucurat, i-a lăudat pe zeii săi și a strigat: "Unde este Dumnezeul tău, Gheorghe? De ce nu te-a scăpat de aceste chinuri?" Apoi a plecat la templu, poruncind să-l dezlege și să-l coboare de pe roată. După plecarea împăratului, deodată s-a înnorat văzduhul. S-a auzit un tunet înfricoșat și mulți au auzit un glas de sus zicând: "Nu te teme, Gheorghe, căci sunt cu tine." Apoi s-a făcut o strălucire mare și neobișnuită și s-a arătat un înger în chip de tânăr prea frumos, care stătea lângă roată strălucitor la față. A pus mâna pe mucenic și a zis: "Bucură-te!" Nimeni nu a îndrăznit să se apropie de roată și de mucenic cât timp s-a văzut îngerul. Când îngerul s-a făcut nevăzut, mucenicul a coborât de pe roată cu rănile vindecate și mulțumind lui Dumnezeu. Ostașii, înspăimântați și nedumeriți de această minune, au alergat la Dioclețian pentru a-i povesti cele întâmplate. După ei a venit și Sfântul Gheorghe. Împăratul întâi nu a crezut că este chiar Sfântul, ci doar un om care seamănă cu el. Dar mucenicul a zis: "Eu sunt Gheorghe", și toți s-au înfricoșat, nepricepând cum a fost posibil acest lucru. Împărăteasa Alexandra, soția lui Dioclețian care era de față, a crezut în Hristos în urma acestei minuni neobișnuite, la fel ca mulți dintre supușii împăratului, însă aceștia și-au tăinuit credința, neîndrăznind, de frică, să o mărturisească. În continuare, Dioclețian a rămas statornic în necredința sa și, vrând să-l piardă pe mucenic, l-a supus altei torturi, aruncându-l într-o groapă cu var nestins. A fost lăsat acolo vreme de 3 zile. Sfântul Gheorghe s-a rugat neîncetat lui Dumnezeu, cu dragoste și nădejde, mulțumind pentru toate binefacerile, iar în cea de-a 3-a zi, când slujitorii au venit să-i scoată oasele din groapă, crezând că a ars în var, au fost cuprinși de mirare și de spaimă, găsindu-l pe Sfânt întreg, viu și sănătos.
iată ne ajungi, dragii mei, la final. Însă stați pe aproape, deoarece în scurt timp apare ultimul episod despre viața Sfântului Mare Mucenic Gheorghe. În încheiere, aș vrea să vă adresez două întrebări, la care îmi puteți răspunde în comentarii sau la adresa spuneopovestepensuflet@gmail.com. Întrebările sunt: de ce credeți că nu a renunțat Sfântul Gheorghe la credința în Dumnezeu? Și oare în urma minunilor făcute, împăratul Dioclețian a început să creadă în Dumnezeu și l-a lăsat pe Sfântul Gheorghe în viață? Abia aștept să văd răspunsurile voastre. Vă îmbrățișez și pe data viitoare!